Și mâncare, măi, vrei, măi, cam mult să dau vreo una. Mâncare, dar să poți să mănânci acolo, că era, băi, tot inclusiv, măi. Ne-a luat și niște culeșeli, măi, ți-am spus să pui acolo niște mâncare, că să avem, măi, pe o lună de zile la câți bani am dat. Of, dacă nu crapa, naiba, unde te duci? Te duci, așa-i? Nu crapa, că așa că nu-i sarat, că nu-i chiparat, că da, i-am spus, pui un culeșel acolo de mâncare, măi, să avem cu o minie acasă, fără bani, să avem, să mâncăm. E rușine lui. Doamne, iart-mă, rușine atâta, de-am și acolo rușine. Acasă rușine, acolo rușine, peste tot, ta crapă o figă. Tot inclusiv era, tot inclusiv. O zic să nu beau apă, că o zic că poți să te apuci ceva. Am băut bere, de-am de nevoie, dar știu la bătrâneță, mă, eu vreau o cană de apă, de izvor, știi, pentru suflet. Am băut și bere, dacă era tot inclusiv. Am băut eu și bere. Am mai mâncat eu și acolo, știi cum. Mai e o crevetcă, mai e un de astea, dar n-am de să trăp pe ușă, de-a vrea crapare, de-am naiba. Of, Doamne. A, eu așa-i zic. Că ei nu-s proști. Păi te șeri de soții cu călțou și ala și zic. Vrei și soția mea? Și tu ca proasta? Da, vreau, aha. Și gândul lui ea și proasta asta, cu tot inclusiv. Și curat, mai și mâncare. Așa. Nu mai suntem, nu să-i proști. Suntem și noi proaste de-a ghidile. Cum ne-ai dat tot? Cat facem. Te-ai și pe cartofile ăștia, hibire batre.